3 dezechilibre statistice majore din ligile internaționale, am scanat cifrele din campionate și am extras cele mai clare dezechilibre statistice ale zilei. Uite ce ne spun datele. 1. Estonia, ESI Liga, F. CECI Tallinn se pregătește de meci, în timp ce JK Nome United 2 suferă grav în deplasare, având deja 6 înfrângeri și o defensivă care a primit numai puțin de 30 de goluri în 11 meciuri. 2. Uzbekistan Pro League A FC Yaipan Fergana primește vizita celor de la Pakhtakor Tashkent 2, o echipă cu un parcurs foarte slab în deplasare, 5 înfrângeri din 7 meciuri și 17 goluri primite. 3. Columbia, Liga Femenina. Orso Marso are o singură înfrângere acasă, pe când Deportivo Pasto are un parcurs de coșmar afară, 0 victorii, 6 înfrângeri în 7 partide și doar 3 goluri marcate. Statistica nu minte. Toate detaliile pentru aceste scenarii sunt deja pe Super Social, pe contul HomeWin Lab. Și nu uitați regula de aur a comunității noastre. Valoarea reală se extrage prin gestionarea corectă a riscului și abordarea individuală. Lasă un like și hai să lăsăm matematica să lucreze. Swear that we never lost the flame. No sorry.